Ce faci, tati? Te face tu? Bravo, hai, e, du-te. Bravo, Fane, bine, Fane. Hai, Dominic, cu fața, ești la el, Fane. Pas, cu pas bun, Fane. Bravo, Dominic, urcă pe ea. Apoi. Bravo, Ești, Kevin, ești! Bravo! Bravo, Fane. A rămas un papu. Calm, Ștefi. Ești atent. Tati, ce faci, tati? Ești la meci, tati? Da? Ești, bravo! Super, hai! Bravo, piticule, bravo. Dă și pase, tata, acolo. Hai, șut, șut! Ești, Kevin, ești! Bravo, Ștef, nu-i nimic. Urcă, Fanenei. Urcă și tu, Kevin, urcă, Kevin! Urcă tot! Urcă, Kevin! Așa! Pune mâna pe ea! Uite! Înaintează, Kevin, ajută și pe tare! Înaintează! Hai! Pas de la portar! Bravo! Și mică-i poartă! Șeful, prea mică poarta noastră! Bravo, Tudor! Bravo, piticule. Dă-ți tot jos de pe tine. Nu vezi cu geapa de pe tine. Dă-ți tot de pe tine, că ai timp să intri. Dă-ți ghete. Bă, cam mai atunci. Rămâi îmbrăcat așa? Rămâi așa? Pantalona și pe tine ca să știu. Dacă nu, nu-i problemă, stai așa dacă vrei. Bravo, bă! Hai că-ți lasă alocația luna asta! Ha? Da, ăsta jos. Ce să fac? Da, ăsta.
Treci pe de desubt și vină încoace pe bancă la mine. Nu pe acolo. Uite pe acolo, pe unde e locul făcut. Nu măcar un gol să dați. Hai, Chef, hai! Oricât e chestia. Vezi ghitele. Nu te față, Chef! Sus pantaloni, ridică-te. Vezi pantalonul jos, cum îți dă ca înapoi. Hai să zic ce repede. E cald. Gata, e cald. Da, ne auzi, tati? Vezi? Ce diferență? Valoare. Nu mai dai niciun gol. Acum, vezi? Da, da, da. Tati, încep să dau de zi. Oh, ce rata. Tati, mi-le dai? Da, e bine, da. Ia apă, Chef, din nou! Îl a băgat-o Raul, vezi? Până la urmă. Până Hai, la urmă. urcă aici. Bagă aici. Piciorul, da, da. Ba, bată! Asta e știu. Aeriat de pic, vezi? Nu vezi apăra. Hai, puțin că trebuie. Nu, relaxat, nu Tati, trebuie să mișcat bine? Hai, foarte frumos ai jucat, bravo. Ia-o. Așa am jucat aproape și la Pam, turneu. pam. Gol, Raul, iară. Tati, Bravo. am jucat, așa am jucat și la turneu. La primul meci. La, La al doilea mai slăbuț, am înțeles, Da. nu? la doilea am fost toți slăbuni. Vă zic domnul tati că prima a fost mai bună și a jucat mai bine. Înțeles. Și cealaltă a fost mai slabă și a jucat mai rău. Ai intrat în viață. Nu acolo. Bravo, Dominic, și la poartă! Doare. Ce de vezi? Ăsta. Piciorul? Nu tati, așa, să învați el așa. Am băgat, e bine? Da. Doar. Dar are șuze. S-a dus cu piciorul. S-a uitat la tine. Hai, tati. Hai, că alea poți să le iei ușor, tu, nu? Cât e? 8 sau 7? 8. Cât face 4 reprizi? Da. Deci mai prindeți una toți. Da, hai, mai bagă tu. Mai ne bagă de dată, tati. Nu, tu rămâi de fel voi, 3. Da. Păi tu mai dați vreo 20 minute. Tati, fără ghete, nu fumeți. Las ghetele, că le poți să le iei tu. Bravo! Frunzea noștri. Ia-o pe asta, ia-o pe asta, ia-o pe asta, Au și forță. nu pe aia, lasă pe aia, bun. Nu, da. Urcă aici, tineri! Nu, acolo, tu lasă-mă. Tragem repede. Trage. Hai mă, trage până vine. Calm, Iusti, ia-o cu tine. Bravo, și Andrei! Să vorbim, știi? Nu? Hai, atenție!
Și tata, faci fata acolo. Gata. Asta e cu prelungiri. Deci 12, 6. O, faul. La minge, Iusti, calm. Rareșu! Rareș! Calm, Dominic. Rareș! Pe după teren, hai de la cap. Du-te la poartă. Mai dus la poartă.